Pe de o parte vreau să mănânc sănătos, însă pe de altă parte nu mă pot dezlipi de o pungă de chipsuri. Folosim deseori expresia aceasta, însă puțin dintre noi cunoaște faptul că aceasta este chiar realitatea psihicului nostru. Haideți să vezi de ce. Ce înseamnă asta? Înseamnă mai mulți de tu. Richard Schwartz, în lucrul cu pacienții săi, a descoperit faptul că psihicul uman este format din multiple părți. Mai mulți de tu, fiecare având amintiri, emoții sau idei despre viață diferite. Când decid faptul că vreau să mănânc sănătos, aceasta este o parte care ia o decizie. Însă imediat ce apare gândul că aș mânca o pungă de chipsuri, deși inițial luasem decizia de a mânca sănătos, aceasta este o altă parte. Așadar, în dinamica aceasta de a mânca sănătos vor fi întotdeauna incluse cel puțin două părți. O parte, prima parte care decide faptul că vrea să mănânce sănătos de astăzi înainte și o altă parte care apare atunci când auzim acel gând care își dorește să mănânce o pungă de chipsuri. Hai să îți arăt cum poți intra în contact cu cea de-a doua parte. Închide ochii și conectează-te la partea care nu vrea să mănânce sănătos. Imaginează-ți că aceasta este în fața ta, sub formă de o sferă albă. Mulțumește că a venit și întreabă: care este rolul tău în sistemul meu? Așteaptă un răspuns. Vei observa de cele mai multe ori că secretul acestei părți este faptul că este o parte micuță, blocată în timp. Scrie-mi în comentarii ce ți-a transmis partea.